Bună ziua și ne v-am găsit la un nou vlog. Azi suntem aici, mi-a luat un băiat bicicleta. Bun. Prea știu eu că troacă bine. Da. Azi ne vedem și cu Andreiuț. Și da. Am încercat flet. Mai încolo. Încercam mai încolo și one footer. Vedeți că da, aici un double. Mergem și noi după el. Poate dau și o double dacă mi-au viteză. Și... na. Ia mă, concerc. Câtă baterie la Cum? 11 mili, da. Hai, send it. Asta e, totul e să nu dăm peste cineva. Da, hai. Send it. Hai. Îi bag. Bun, mi-am rupt schimbătorul. I-am furat aici vița. Și am luat bisatul. Da, în sfârșit o să văd și cum e cu pe Fox. Pe scări. Hai să vedem dacă îi se lipește bița lui Andreiuț. Bun. O să-i dăm și noi double to double. Și... să treacă. Mulțumesc pentru 600 de abonați. Cred că am mai zis asta. Și... cred că e bun. Flet. Nu l-am mai dat de o grămadă. Oh, shit! Mam! S-a auzit, bro. Dăm aici rampa aia. Mai dau o dată. Am furat aici un Rock Rider customizat. Hai să vedem cum se comportă. O, mamă! Îi dau cap la furcă lui băiatul. Dați-vă puțin. Dă-te puțin, te rog. Dă eu pe acolo.
Mai treci, mă, fire al dracu. Uite, vino ca un pic, vino ca. Băiatul. Oh. Bă, n-are frâne, bro. Mamă. Mamă, băi, ce-ți dau la... Hai că mai dăm aici puțin drop. Mini drop. Hai că dau și o dropul ăsta invers. Ne-a cam prins, cred. Să sperăm că nu e la noi, baie. Mă, eu cu Andreas n-am dat cu petarde. Stai. Oi. N-am putut nicio să-i dau. Hai că am venit și Joshua și încercăm un wheelie cu bița lui. Stai că nu-i se lasă dropperul. Gata, hai să îi dăm pe scări. Mi-am furat aici bița. Mamă, bă! Hai, let's go! El cu bița mea. Mamă, ganci! Mamă, bă, mi-a sărit lanțul! Bă, s-a rupt lanțul! Lanțul, bă! A căzut de la flet, bro. Hai, Andrei, că mă duc eu. Mă duc eu ultimul, au zis. Salutare, am luat pe clavă, Joshua. Bă, Josh! Hai, Andrei! Eu primul? Da, eu al doilea. Bine. Da, te rog, eu nu da flet la ultima. Haideți. Send it. Ce? L-au făcut? Ha? Al meu a pornit? Da. Send it. Send it. Doar eu am bicla mea, restul ei au făcut. Hai. Pardon! Wow! Fraților, cam acesta a fost vlogul.
Sper că v-a plăcut. Dați un like, un subscribe. Și uitați-vă cât mai mulți la vlog, că vreau să fac și eu 3000 de like-uri să poată să-mi dea oamenii bani. Mă rog, nu neapărat. Și hai să facem și noi anul ăsta 2000 de abonați. Și vă pup. Dați un like, un subscribe și la revedere.